Elena, bună seara Bună seara, Ghenadie! și bun venit tuturor! Astăzi vă propunem să priviți o sesiune de investigație cu o temă interesantă pe care doar eu o cunosc. Elena o va cunoaște când va fi în starea de hipnoză. Așa că, Elena, dacă ești pregătită, găsești poziția cea mai comodă pentru tine. Efectuează câteva inspirații și expirații profunde și relaxează-te. Elena, număr de la 1 la 3, iar la 3 vizualizezi și scanezi toată informația legată de zborul primului om în cosmos, Yuri Gagarin, pe nava lui Vostok 1. 1, 2, 3. Ești acolo? Da, sunt în navă și eu. Se pregătește. Minunat. Pasă toate butoanele. Are în protocol Marte. Pentru lună are doar de făcut fotografii, dar nu trebuie să oprească. Trebuie să ia doar imagini din apropiere, pentru că nu trebuie să intre. Să niște praf, să aducă, să selenizeze pe Marte și să ia monstre de acolo, de sol. Dar totodată observ că și duce ceva pe Marte, două chestii rotunde. Bine, e ca un însemn care îl lasă acolo când va ajunge. Are așa protocol? Da, este în protocolul se numește jurnalul cursă. de bord. Așa, da. Foaia de parcurs. Foaia de parcurs. Foaia de parcurs este despre Marte, ceea ce oricum nu va fi spus niciodată că acolo se va duce. Este expus doar pentru lună, ca publicului larg, că nu trebuie să se știe mai mult. Nu este pentru că el a mai fost pe lună, nefiind public. Yuri Gagarin? Da. Este Yuri Gagarin, s-a mai încarnat odată. Asta e cum să spun, nu este un personaj normal. Este un personaj care văd că are salturi cuantice și înseamnă intrare prin portaluri. Mi-a apărut anul 1938 și mi-a mai apărut... Da, te ascult. Primul zbor, 1938? Nu. Ce este legat de 1938? O apariție a lui. În 1938, ca și zbor. Dar nu tot ce este public este... Cred că m-am exprimat greșit. Toată mentalitatea umană se corelează doar la aspectele care sunt publicate.
Dacă nu s-a dat public, ei consideră, majoritatea oamenilor, că nu a existat. Asta este o utopie și observ și eu în sensul că sunt foarte multe expediții în care nu s-au făcut publice niciodată. Niciodată. Așa cum în Area 51 în America sunt lucruri secretizate de atâția ani, așa și în Uniunea Sovietică au spațiul lor în care nu se va spune niciodată. Văd o pădure, văd undeva spre Siberia, oricum frig, zăpadă mult, un loc secret în care de desubt se intră în subteran prin altfel cum se intră, nu neapărat un tunel, nu se va afla și nu oricum nu va face public niciodată. Tot ce este redat ca publicului larg când a făcut Yuri Gagarin acel expediție pe lună, este a 10-a oară de fapt când o face. Iar atunci când este dată publicului larg, este faptul că este a 10-a oară, este deja celelalte nu înseamnă că toate au fost reușite. Au dat-o pentru că de-abia acum a fost o reușită. În celelalte 9 încercări nu erau toate reușite. Am observat de foarte multe ori la el salturi cuantice în sensul că există portaluri în care se face salt dintr-un timp într-altul. 1920, 1938, deci nava cu care el a plecat pe o lună sau și pe Marte este doar pentru spațiul acesta. Dar observ că au avut foarte multe încercări și tentative, dar cu un alt fel de dispozitiv ca navă în care se aibă exact ca dispariția, trecerea prin portal cu o altfel de navă, altfel decât ceea ce se știe. Nimeni niciodată în zona unde este secretă a Rusiei nu are cum să afle. Despre Area 51 se știe pe hartă, e public, dar despre Rusia nu se știe. Și nu se va afla niciodată. Guvernul a fost la curent cu toate astea? Se știe de pe vremea lui Stalin. Nu mai vorbim de guvernul, că dacă a fost la curent. Deci sunt agenda secretă, să spunem, sunt atâtea dosare și sunt... Datele oficiale spune despre primul zbor în cosmos, când Yuri Gagarin a efectuat înconjurul Pământului și a aterizat cu succes. A fost într-atâta adevărat toate acestea? El a avut misiune să se ducă pe Marte. Asta a fost misiunea lui. A fost pe Marte. A fost pe lună, dar în ziua aceea, când este dat publicului că a făcut înconjurul Pământului, el venea de pe Marte. Pentru că asta a avut în misiune. Cum a izbutit așa o navă cosmică să ajungă pe Marte și Nava este înapoi? schimbată. Nava în spațiu este dusă mai încolo de spațiu și el pleacă cu alta. Iese dintr-una se duce într-alta. De asta ți-am spus, pentru că niște lucruri care nu s-au spus nu înseamnă că nu au existat și lucrurile care noi, umanitatea, nu le știm, avem tendința să credem că ele nu au existat, că nu au fost scrise, nu au fost cercetate și n-a spus istoria. Este cea mai mare minciună care o putem crede. Au avut așa tehnologii? Da.
Au mai Nu că are participat, Rusia, că nu vorbim doar de Rusia, că există la nivel, uite, și Japonia, și Anglia, și America, toți au colaborări cu entități din alte spații. au participat careva entități, da? Sau Colaborarea pentru tehnologie cu entități din alte spații extraterestre există de foarte mult timp. De foarte inclusiv, mult timp. Nu inclusiv trebuie Germania, da? mai mult Austria, văd aici, Elveția. Dar există. Nu pot să nu întreb. România Ce anume? România dispune de așa tehnologii, programe secrete. Despre cercetarea spațiului cosmic și nu numai. România are oameni. Nu vorbim de tehnologie aici, vorbim de oameni bine pregătiți care au fost plecați. Dar unii au fost reduși la tăcere, alții nu s-au mai întors în România și nu vorbim că nici măcar nu mai trăiesc pentru că au trăit în alte state. Nici măcar nu s-au mai întors pentru că Îl cunoaștem doar pe domnul Prunariu. Mai este atât. cineva? Mai sunt alte personaje care nu sunt publice și n-au fost niciodată în publice. Astronauții sau pregătiți în Rusia, nu neapărat în România, că sunt născuți pe teritoriul României, dar unii au fost pregătiți în Rusia și au plecat de acolo, alții au plecat către America, alții către Anglia. Iar serviciile secrete și Ceaușescu și nu mai au avut grijă. Văd mi apare Gheorghe Udej, oricum se știa. Uite, mi-a apărut și numele lui Lenin. Tot timpul aceste dosare ultra secrete au fost studiate, parastudiate, sunt informații care le știu la nivel de șef de stat și guverne, toți. Nu vor fi publice foarte multe personaje din serviciile secrete române au fost anihilate și nu numai. Uite, mi-apar anumite tuneluri care au fost, uite, anumite se numesc unde ca peșterile, unde s-au găsit tot felul de sunt relatări în România în care au găsit, cum să spun, nu că au găsit. Exista apariția entităților extraterestre, vorbim de acei gri, cu navă cu tot în anumite zone. Oricum și Ceaușescu știa și toată lumea. Sunt lucruri care niciodată nu au fost spuse publicului larg, pentru că dacă mai scăpa vreo informație, personajul era găsit și dispărut. A fost o colaborare între țări nu neapărat. pentru explorarea spațiului cosmic? Nu. Numai aici la Rusia nu. Nu. Și America și-a făcut singură și alții și-au făcut Japonia singură, deci nu există colaborare. Nu, fiecare are o autonomie care și-a dorit o explorare diferită față de ceilalți. Aparițiile navelor extraterestre tot timpul au existat pe Terra, au fost. Menținerea stratului atmosferic, de ceea ce știm noi, acești nori care formează cerul, ca noi să nu vedem, este menținută, poate în prezent se numesc acele tehnologie de la HARP, dar a fost menținută cu această tehnologie dintr-un spațiu extern Terei, prin anumite nave și punte cheie, ca să mențină, cum să spun, ca o pătură, a nu se vedea cu ochiul fizic. Înainte de a se face sistemul care se cunoaște în prezent pe Terra. Dar spațiul
dintre pământ și cer care îl vedem noi acoperit cu nori, acești nori pufoși, norișori pufoși, este un spațiu menținut să se creeze această densitate, ionosfera, da? În care sunt vaporii de apă aduși într-o stare alterată care se numește densitatea aceasta. Este formată fix ca o pătură pentru a nu se vedea dincolo, cum am spune noi, scheletul tehnologic care, uite, dacă unde mă aflu eu și deasupra Bucureștiului, dacă te salți în sus, peste, se găsește un schelet tehnologic. Uite, așa arată, ca care menține, cum să spun, face parte dintr-o structură. Nu cupola, acea cupolă este mult mai sus, cupola, mult mai sus, care menține axa și polii ca să creeze un spațiu limitat de intrare și ieșire. Cupola are altă semnificație, un fel de vamă. Înțelegi? Ce să-ți mai spun? Că sunt multe lucruri care, dacă nu s-au știut, nu înseamnă că nu au existat. Pentru mintea noastră, poate noi stând într-o credință și o credibilitate că nu s-a cercetat, da, sau în credibilitatea fixă dată doar pe ce s-a cercetat, este, cum să spun, corpul mental este atât de ușor de indus, insuflându-i o credință, un tipar cu date fixe și exacte, pentru că mentalul nu poate funcționa decât pe exactitate și atunci este ușor să-i dai, cum să spun, date. Mentalul nostru are nevoie de date. Date înseamnă cifre exacte, cu detalii, cu timp, de asta s-a creat și noțiunea de timp în spațiul nostru, pentru că noi ca și structură corpul nostru are nevoie de date fixe, de exactitate, de limite, cum să spun, care ne sunt induse, dar nu pentru asta ne ajută la funcționalitate. Și de cele mai multe ori când au fost și sunt tot timpul cazuri care au depășit barierele acestui corp mental și s-au luat și au ghidat în sensul de ceea ce simt, ceea ce văd cu ochii metafizic, depășind barierele tuturor corpurilor energetice și explorând spațiul dintr-un metafizic, chiar dacă are o fizicitate, în anii trecuți au fost reduși la tăcere, au fost dispăruți sau s-a scos noțiunea din care se regăsește ca diagnostic de schizofrenie, pentru că este mai ușor, și asta vine și prin religii și prin medicină, este mai ușor de anihilat o mentalitate colectivă, că începuseră să vină tot mai multe, să spunem, părți subliminale sau nu numai conștiințe pe Terra în care aveau date, să zic, sau informații sau relatau informații despre existența și ce se întâmplă în alte părți sau că există. Dar noi fiind atât de bine menținuți într-o minciună frumos creată, în sensul că nu există alte entități extraterestre, că nu există nimic decât cer, nord, Dumnezei și alte minuni, un singur Dumnezeu, mă scuzați aici, pentru noi, pentru la care se roagă în altă țară, există alt Dumnezeul lui. Deci ca să ne dăm seama totuși, totodată, că pe Terra au existat fiecare nație cu Dumnezeul lui, chiar dacă s-au ajuns să creadă că e unul singur. Fiecare cum l-a vrut să-l creadă. Fiecare cu neamul lui, nu? Este mai ușor omul fiind creat cu niște date, cu niște algoritmi în care să fie într-un spațiu limitat. Limitat poate să însemne și timp și el are ca funcționalitate doar fiind condus și programat. Așa este în aici.
în această dimensiune în care ne aflăm noi. Tot ce depășește barierele pentru corpul mental care este îndoctrinat de când a fost creat cu această fixare, ca să spun, ca un algoritm matematic, nu recunoaște. Pentru că dacă într-o bază de date bagi un virus, adică un alt fel de informație, aia înseamnă, și nu corespunde datelor care le deține, vine și îl combate. Așa este, în prezent, pe Terra, se combate și nu numai, că așa frumos a fost introdus prin ce? Prin medicină și prin știință și prin religie, că toți umanii care au altfel de date mai sus și mai diferit față de ce este în majoritar, cu mentalitatea colectivă, sunt virus în sistem. Și atunci s-a scos noțiunea de schismă, schizofrenie nu există. Trăim în secolul X, nu există, nu e adevărat, ești diferit, ești nebun. Nu vorbim de 2025, că așa este de foarte mult timp. Întotdeauna tot ce a fost diferit nu a corespuns generalului, știi, mulțimii. Și atunci ești ca neghina și trebuiește eliminat, sau eliminat nu înseamnă omorât, dispărut, înseamnă și pus o sintagmă asupra lui și s-a găsit modalitatea. Prin religie, prin medicină, prin știință. Dar, dincolo de tot acest aspect observ aici, apropo să revenim la subiect, e foarte interesant cum această tehnologie care se vede ca un schelet tehnologic deasupra 3 straturi de cer, să spunem, poate nu mă exprim corect, este o menținere. Cum să spun? Se menține și se folosește vaporii de apă din aer și creează acest strat de nori pentru a nu putea vedea cu fizicul care îl avem ceea ce se întâmplă dincolo. Este o pătură foarte groasă. Chiar dacă zboară avioanele, ea trebuie să fie groasă, da? Pentru că dincolo de spațiul terestru mai este până ieși. Nu avem doar atâta ceruleț. Avem dincolo de pătura de cer, care o știm noi cu această denumire, adică acești nori, strat, este altfel de imagine, adică mai rarefiată, nu mai există această pătură, până la a ieși din, îmi vine cuvântul dom, tot timpul dom, ce spui tu, cupolă, până a ieși din vamă, se mai rarefiază, iar când ieși dincolo de spațiul teran, se văd foarte clar celelalte. Cum o navă care zboară de pe pământ poate trece aceste straturi tehnologice, cupola? Pentru că se schimbă. Una care pleacă de pe aici pe Terra și ți-am spus că aici avem un strat, dincolo dintre stratul de aici, care l-am trecut, treci prin el, se iese mai rarefia până la vama respectivă. E greu de respirat. Mă scuzi o secundă. La 3 îți formezi un aparat de respirat. Cum te simți? Ești influențată? Nu. Dincolo se schimbă. Se schimbă nava. Este cu alt fel de propulsie. Noi avem o propulsie magnetică și ultrasonică.
Dincolo de asta trebuie să ai o altfel de propulsie, gen la nivel, cum am spune, de laser, nici nu pot să spun care scânteie. Noi avem propulsie pe scânteie aici. Da? Dincolo, după ce treci ca să pleci din sub domul respectiv, îți trebuie altceva. Pentru că trebuie altfel de navă ca tehnologie care are apariție și dispariție. Nu, ca să, cum să spun, acum o vezi, acum nu mai vezi, pentru că s-a deschis portal cu nava respectivă, se deschide portalul și ea trece în altă dimensiune. Acum cred că s-a înțeles. Bine, Elena, programul Apollo, program american de exploatare a lunii, Așa. este un program realizat, într-adevăr, E un film e un film, pe calculator cu imagini într-un deșert. Suntem aici. observă Apollo 11 Ok? își ia zborul spre lună, Nu? N-a fost niciodată. Acei oameni nu au fost niciodată. Nu s-a este putut, doar s-a dezintegrat. Ceea ce știm noi nu s-a mai spus. Nu a reușit, s-a dezintegrat, doar că era al nu știu câtelea eșec și a trebuit să dea ca un succes. Ca raport. are loc un spectacol organizat. E un film. Îi spui spectacol înseamnă cu mulțime. Aici nu există mulțime, este doar un film. Un film. Un film de Hollywood. Nu. Astfel făcea parte cu spectacol, nu. Este film filmat și făcut în calculator pe un dispozitiv. E un film mare. Nu durează foarte mult și asta e. Acești pseudo-astronauți sunt la curent? Ei sunt conștienți de ceea ce fac? Da. Toate misiunile au fost filmate? Nu. Care misiune a fost adevărată, cu adevărat? Cu adevărat ce? Cu adevărat, adică au zburat pe lună. Nu au zburat atunci pe lună. Au zburat alte dăți pe lună. Nu Cu ei. alt tip. Cu alt Nu tip, ei, altcineva. În primul rând s-a venit de pe lună către Terra și s-a venit cu altfel de navă și apoi s-a dus și de aici cineva acolo și nu acești astronauți, altcineva. Nu putea atunci. N-au putut pentru că nu aveau tehnologie. Legătura cu oricum exista ca și canal. Venirea de pe lună acum apare pentru noi de câțiva ani ca și cum, wow, ceva extraordinar. Dar a existat tot timpul un trafic. Este o chestie obișnuită, da? Este un trafic, pentru că nu este al umanului traficul, este al altor de entități, pentru că se aduc umani modificați pe lună. Vin umani ca și bionici, nu sunt corpuri umane, arată ca bionici de pe Saturn. Trec prin portalul lună, să spunem, îmi vine cuvântul poartă, în care acolo sunt ștanțați, sunt cipați. Ștanțați înseamnă, văd un cod de bare la nivelul scalpului, care vin cu, cum să spun, sunt oameni bionici, cu ADN organic, cum și anorganic, pot să spun, plastifiat așa, adică se folosesc două ADN organic foarte puțin ca să mimeze ceva, în rest nu sunt.
E un trafic de foarte mult timp, nu este ceva nou. Nou e din cauza faptului că s-a relatat târziu pentru noi. Aș spune că acest trafic e de pe vremea. Văd așa niște băștinași până America de Sud. Văd, să spun, ca istorie, ca de pe vremea, uite, pe zona când era Decebal, există acest trafic. De primii ominizi modificați au fost aduși de pe stația de pe lună, unde s-au modificat ADN-urile. Ca idee. Au americani sau rusii au Nu vorbim baze. de americani și ruși pe vremea aia. Vorbim de rasa reptiliană care dețin tot tehnologie, insectoidă și toate. Noi ne raportăm aici ca americani, ruși, chinezi, francezi. Da, dar noi, cineva din țările de pe pământ, au baze? Unde? Au exploatat luna? Toți. Toți. Le-au permis? Le-au Cine? permis? Cine? Reptilozii, cei care stau de mai mult timp. Dacă sunt tot ei în corpul uman, despre ce să mai vorbim? Aici nu e vorba de permisiune. Clar. La fel este și cu planeta Marte? Marte este închisoarea. Se percepe ca un fel de închisoare. Acolo sunt duși criminalii, să spunem. Acele entități monstruoase care au dețin corpuri umane, în care se numesc, sunt foarte mulți hibrizi în corpul ăla care îi stăpânesc. Hibrizi draconieni, care sunt de o speță mult prea joasă și, cum am zice noi, în popor, cel desenați pe biserie și pe orice în alte culturi, cu coarne, cu nu știu ce, asta e forma energetică din punct de vedere al umanității, acolo îl vezi tot ce este în istoria omenirii abject în sensul de atrocități care au putut să le facă acei oameni care, să spunem că au deținut sunt închiși unii acolo. Este urât, nu vreau să mă mai apropii acolo. Ce planete mai sunt vizitate? Saturn? Am spus Saturn, Uranus, Marte și Luna fac parte din matrixul terestru și în matrixul Saturn sunt diferite. Din ceea ce se știe, repartiții în sensul de unde ajunge sufletul după ce iese din corp, cei prinși în condiționările de vină și păcat, de noțiunea asta, știi? De noțiunile astea. În momentul când se creează o noțiune că ai comis ceva și știi clar că o să o plătești, că ești dus ori în rai, ori în iad, ori în carcer, ca noțiune vorbim, ori mentalul de aici crede în aceste noțiuni, nu știe la ce se așteaptă, își imaginează niște dimensiuni exact cum s-au descris. Unele ar putea fi similare, dar de fapt nu sunt. Depinde. Sunt foarte multe creații, atât pe minus cât și foarte minus. Și sunt duși ca părți subliminale sau mai sunt, uite, corpuri cu dispariții, cu tot. Vorbim de acolo, sunt corpuri care au dispariție cu corp fizic, nu sunt neapărat 100% organice și au implanturi în ele. Sunt duși pe aceste stații, că e Marte, că e Saturn, că e Uranus, stații de transformare, epurare
modificare, carceră, ceea ce noțiunea de rai sau iad le găsim într-una din aceste stații. Planete care la exterior arată un înveliș care l-au, dar în exploatarea din interior, că atmosfera pe exterior nu poate fi respirabilă și să o confere un mediu propice vieții, s-a creat atmosfere în interiorul acestor planete artificiale. Și atunci de asta se regăsesc. Sunt foarte bine organizate. Și nu vorbim, cum să spun, doar aceste planete, deci că sunt stăpânite, unele au laboratoare întregi de transformare. Cum rămâne cu alte planete? Venus? La Jupiter, ce să mă uit? La cum se duce? Se exploatează? Nu există cuvântul exploatare aici. Vorbim de... Tu vorbești dacă există ce? O plimbare până acolo sau înapoi? În pe aceste planete, mai puțin Jupiter. Avem de-a face cu altfel de entități acolo. Nu sunt nici insectoizi, sunt tot umanoizi. Ok, ai zis de Venus. Pe planetele unde se regăsesc entități umanoide, nu poți avea o exploatare. E doar să spunem, o colaborare sau o cerere de intrare. Ca și cum te duci într-o țară, într-o altă nație și ai nevoie de permisiune. Viză. Nu poți să exploatezi de capul tău ca așa vrea cineva. Nu există. Nu ți se permite. Mercur? Mercur nu. Nu. Acolo văd entități. Îmi vine cuvântul vânătoriu din univers, trafic de ființe, un fel de aeroport, să spunem așa, gară, ce vrei. Nu poți intra. Nu poți intra tu cu uman acolo. Ai de-a face cu altfel de ființe. Evident că sunt alte condiții, nu poți cu un așa corp fizic. Nu. Așa avataruri. Dar nici nu te poți apropia. Neptun. Nici nu se dorește. Pluton. Pluton nu s-a exploatat. Nu s-a cercetat. E mai ușor pe aici, pe aproape. Vreau să zic că toate zborurile care se efectuează sunt controlate de către cei care controlează Pământul, da? Dacă te referi la plecarea de aici. Da. Nu și invers, că n-are cum. Nu se efectuează un zbor că am asuit pe bicicletă și am plecat și eu, nu. Ai cum să ieși de aici așa, de capul tău. Ce ADN a avut Yuri Gagarin? Uman, venusian și atât. Neil Armstrong? Ce implantat e Armstrong? De sus până în jos zici că e cyborg. Are un schelet pe el.
Nu are parte subliminală. Este A o avut tot carcasă. timpul control mental? Este o carcasă, nici măcar nu există. Nu, este o carcasă condusă. Un Nu, biorobot, da? nu este. A fost o entitate în interiorul acelui corp. Mhm. De-aia a avut Yuri, nevoie de implant ca să reziste. Yuri Gagarin a avut control mental? Aici pe Terra, da, se semnează că ești de acord cu controlul. Dar să știi Accident. că nu numai pe Terra observ aceste informații. Oriunde te duce, cum să spun, îți accepti termenii și condițiile de acolo. Condițiile înseamnă nu doar nivelul de trai. Condiția înseamnă condiția în care existi. Uite, se numește condiție umană. Condiția înseamnă și corp. Poate însemna și acest aspect. Ai înțeles? Tot ce înseamnă condiții din planeta respectivă corespunde la mai multe, nu doar realității și ceea ce explorezi și experimentezi. Nu. O condiție, una dintre condiții este că accepti corpul respectiv. Să ai forma respectivă. Una dintre principalele condiții care văd că nu se ia în seamă. Se omite. Pentru Pământ, corpurile noastre sunt cele adaptate la traiul pe Pământ. Ca densitate, da. Da, pentru fiecare planetă există alt avatar. Elena, accidentul aviatic, în urma căruia Yuri Gagarin a părăsit fizicul, Era părăsit deja din punct de vedere energetic. nu mai era, da? A fost programat acest accident. Mhm. Și dacă mai vorbim de accidente, accidentul navei spațiale Challenger, în 96, 1986, Da. Este a ceva avut pus la o detonare. Observ o detonare de la sol. Mhm. Era careva astronauți în ea? Doi. Sunt ca niște roboți. Nu sunt... nu apar vii. În mass media apar Știu. aceste persoane care sunt la vârsta corespunzătoare Cu câteva timpului. minute înainte au fost anunțați. Această navă nu se mai putea. A fost detonat. A fost, poate exprim greșit, de la sol. Aș spune chiar cu câteva minute bune au reușit să scape și s-au pus, cum spunem noi, alte avatare, gen roboții așa, ca niște mascote. Nava spațială Columbia, care a suferit și ea un accident la întoarcerea pe Pământ. Ce a fost asta? A fost atacat în spațiu cosmic dinainte, de-aia a suferit acele, când intri în atmosferă. Astronauții au fost la bord? Da. Unii dintre ei, ai spune că au trecut prin ștergere de memorie după aia. N-au avut voie să spună ce li s-a întâmplat, niciunul. Da, dar li s-a șters, aceia s-au salvat viața? N-au decedat în urma, Cine a spus asta? te întreb? Faptul că se știe că s-a decedat este o poveste.
faptul că li s-a șters memoria coincide cu a deceda. Sau e similar cu a deceda. Cum au reușit ei să se salveze din nava care era atacată? Deci cum adică? Nu adică s-au salvat. Nava a intrat totuși. Nava a fost atacată în spațiu extra și de către alte entități de altă natură. Mai cu război, așa, mai cu tehnologie, altfel. Da, dar Au suferit câteva variații, doar că ei, cum să spun, nava în sine are un program de întoarcere înapoi în momentul în care există coliziune. Avea programul pe pilot automat, oricum unul dintre ei a apăsat butonul. A fost întoarsă la sol de către ceilalți. Toți Și aceștia filmul- după aia zici că sunt zombie. Nu te mai... Bine, scuză-mă. și filmul care s-a derulat, care arăta cum arde în atmosferă resturile acestei navi. Nu, ce-mi place maxim, că tot ce ni s-a dat, noi am crezut ca găina, așa. Am crezut așa. Ce adevărat. Cine întreb încă o dată? Cine a spus că e adevărat? Nava nici măcar n-a intrat pe acolo, Mhm. pe unde s-a dat. Teoria conspirației, care Așa. în urma sustragerii de informații a apărut. Sau în urma când informațiile au fost aflate. Nu înțeleg. Teoria conspirației, unde se spune foarte multe despre faptul că nu zboară nimeni în cosmos, sunt niște filmări, sunt niște trucuri executate. Cred că am spus mai devreme, inducția. Inducția. Programarea corpului uman, că nu, în afara de spațiu de aici nu există nimeni și nimic decât noi, buricul universului. Unde eram și nu știam. Noi. Stația cosmică, care acum este pe orbită, este adevărată? Care a orbita cui? Pe orbita Pământului. Sunt multe stații cosmice. Multe. Cea care are cosmonauți la bord. Așa, ce este? Este adevărată? Funcționează? Da. Fiindcă sunt multe imagini care arată că se află sub apă și totul este trucat, este filmat. Nu m-am dus să verific dacă are ADN sau e vreun robot. Se vede din exterior ca și cum există. Elena, Da. Elon Musk. Așa. Cine este el? Ce ADN are? Siriusian cu Anunnaki. Și are multe implanturi pe coloana vertebrală, creier. Coloana lui este tehnologică, îi spune, implantată de sus până jos, în coabitare cu rasa reptiloidă. Care este scopul lui în programul explorării cosmice? Cred că aici cuvântul scop nu are sens, din motivul că Care sunt planurile atunci? e normal să fie așa, deoarece trăim într-o eră foarte evoluată pentru Terra din punct de vedere tehnologic. Planurile este de aducerea mai multă tehnologie și de evoluție a vieții pe Terra din alte spații. În sfârșit, avem acces la așa ceva.
Ceea ce acum 100 de ani nu aveai, ceea ce acum 50 de ani nu aveai. Este un fel de, am spune, a fost într-o viață anterioară ucenicul lui Nicolae Tesla. Am învățat de la el multe. Este persoana prin care se aduc tehnologiile? Nu. Pentru că poți aduce tehnologie, ți aduce, vorbește cu reptiloidul de la colț și ți aduce tehnologie, știi? Nu. Asta vorbim de altfel, dacă am spus că are și ADN siriusian, vorbim de altceva, de alt nivel. Deci dacă mă uit așa ai spune un umanoid, dar are hibridările astea mixte. Siriusian, Anunnaki, chiar dacă este în coabitare cu rasa reptiloidă, nu înseamnă că ADN-ul lui va accepta fuziunea între ADN reptiloid cu ADN-ul lui niciodată. Nu se poate fuziona aceste ADN-uri, ci este o coabitare. De-aia are nevoie de implantul total pe coloana vertebrală pentru și partea spate a cerebelului pentru a putea sta în această fizicitate și dimensiune. Nu se poate ancora sub nicio formă. Pentru că el ca și ființă nu este un singular. Cred că am mai spus și în alte sesiuni. Ființele care au altfel de ADN, că e după Sirius, de pe Venus, după Neptun, după nu mai contează și vin și conviețuiesc aici, nu de azi, ci de mai multe experiențe, au fost mereu și sunt în continuare, experimentând ca și noi care suntem și s-au definit și ei tot umani, că avem această morfologie, experimentând aici viața pe Terra ca mediu, ca spațiu locativ, deoarece din punct de vedere al nivelului de trai sunt mult mai multe resurse care le oferă planeta. Asta ca răspuns de ce ar veni un venusian și un sirusian să trăiască pe Terra. Pentru condițiile care le oferă planeta. În condițiile naturale vorbim. Nu sunt unii și foarte mulți dintre ei care acceptă viața pe Terra și mai multe reîncarnări. Poate că au părți subliminale, poate n-au, poate au fost și mulți păcăliți și nu, dar sunt și mulți care vin conștienți, adică în sensul că vin de a trăi aici, de a avea o viață și multe experiențe aici, în această dimensiune, pentru că în alte dimensiuni nu, cum să spun, mai sus, nu cunoști noțiunea inferioară a ceea ce înseamnă negativul. Este ca un fel de lecție a coborî în straturile inferioare lor pentru ei, atingând pragul cel mai de jos al a învăța negativul, suferința și emoțiile, că sunt când conviețuiești pe alte sisteme planetare, se conviețuiește la nivel de conștiință și nu la nivel de individ, să-ți manifesti și să-ți dezvolți partea subliminală ca și emoții, ce poate dezvolta o parte subliminală ca și conștiință de sine stătătoare, experiența se face la grupare. Ceea ce și pe Terra există și vin de foarte multe ori ca un fel de școală, să spunem, ca o mare lecție de a înmagazina în conștiința lor toate experiențele astea pe negativ. Dar asta nu înseamnă că stau aici și stau degeaba. Manifestă multe din caracteristicile personale, individuale și își creează vieți și realități aici pe Terra, ca fiecare dintre noi. El, ca și ființă care experimentează în această colectivitate pe Terra, face parte dintr-o mare grupare care văd că mai sunt conectați cu el. Am mai avut experiențe pe Terra, îl văd un fel, îmi vine cuvântul pionier în deschiderea de
portaluri și nu numai deschiderea îmi vine cuvântul punți de legătură în a ajunge la nivelul de conștiință, să înțelegem că putem avea conexiuni și cu ființele umanoide de pe alte sisteme planetare și cum să spun, nu numai el aduce această tehnologie și toate aceste valențe și în straturile de aici. Cam asta observ în dreptul lui. Dar trebuie să te faci, frate, cu dracu, adică a acceptat condițiile de aici, în sensul, a fost o metaforă, în sensul că a acceptat coabitarea cu rasa reptiloidă, fiind majoritară, care conduce pe aici umanitatea, că se știe, cum să spun, ca să ai cum să spun, în condiții de experiență cât mai pașnice și aș putea pune în aplicare ceea ce vrea și aduce el ca și informație. Bine. Elena, am ajuns la finele sesiunii. Te deconectezi de la temă a 3. 1, 2, 3.